a cunoaște muzica în profunzime este un must, este un lucru obligatoriu pentru un redactor muzical. Dar dincolo de asta, să ții un discurs la radio, nu cred că ar mai merge astăzi, cel puțin, când ascultătorii au foarte multe surse de informare și își pot face foarte rapid un playlist pe care și-l doresc sau o listă cu audiții muzicale pe orice platformă de internet. Și aici cred că rolul nostru de redactor muzical este cel de a-i ghida. Și îi ghidăm atât prin formarea noastră ca profesioniști, în care ei au încredere, dar și în apropierea noastră ca limbaj de ei și ca mod de adresare, pentru că ascultătorul nu e foarte permisiv atunci când simte că îi vorbești și îi dai lecții. Nu știu dacă își dorește lecții. Nu știi ce face ascultătorul în momentul în care tu îi te adresezi. Poate că e la bucătărie, poate că e în mașină, poate că e la birou sau poate că da, e în fotoliu și știe că e emisiunea ta și asta e important, că e vocea ta și vrea să fie cu tine. Acolo cred că trebuie să ajungi. Cred că trebuie să ajungi în momentul în care ești în fața microfonului și știi că ești o voce importantă în orice secundă a textului tău, în orice secundă în care vorbești, pentru că s-ar putea să fie puținele minute în care un ascultător a trecut prin postul de radio și se duce în altă parte. Acelea sunt singurele momente în care te-a auzit și în care poate atenția lui era în altă parte, dar tu ai reușit să-i o captezi pentru că ești o voce care l-a convins, pentru că are încredere în tine și pentru că ai spus ceva cu adevărat de conținut și concis pentru acele puține minute cât ai reușit să fii cu el. Cred că avem un rol, poate sună prea pompos, civilizator, pentru că obiectul muncii noastre e muzica clasică și nu m-aș fi să spun că muzica clasică e o formă de creație superioară. Cum să o traduci și cum să o faci accesibilă unui public larg, aici este rolul tău în a decanta, în a distila niște informații pe care tu ar trebui să le deții ca specialist și el știe că tu le deții, dar trebuie să le dai o formă pe care și ascultătorul să poată să o înțeleagă. Și, cum spuneam, să-l faci curios și să-i fii și un partener, un ghid în această călătorie a lui în lumea muzicii pe care o face cu tine.